Hei, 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 bună, oameni buni! Octavian aici. Hei, bună. Așa, astăzi o să încercăm să ne invocăm pe Herobrine. Așa, pare rău, vreau să dau așa. Chirbu. Vede. Bun, haideți, da. O să luăm astea. Pac. Pac și pac. Bun, și acum primul rând trebuie să puneți aici lavă. Bun, mai întâi trebuie să aruncați lapis lazuli, apoi dandelion yellow, apoi rose red, apoi puneți albastru, galben, roșu, albastru, galben, roșu, albastru, galben, roșu, albastru, galben, roșu. Bun, apoi aruncați 32 de bucăți de sour sand. Așa, 64 de bucăți de farm spider, fața pentru ochi. Așa, bun, apoi aruncați așa mi s-a întâmplat, apoi aruncați florile, oricum vreți, pac, apoi aruncați podzol și apoi aruncați golden apple pentru putere. Și acum ar trebui să iasă din lavă, cred. Da, am încercat și eu asta pentru că am văzut la mulți, dar nu este adevărat. Bun. Și acum o să ne culcăm. Așa. Bun. Am să vă arăt ceva. Cum să faceți niște capcane. Bun. Trebuie mai întâi să luați ăsta, apoi redstone. O să vă arăt cum să faceți o capcană. Bun. Săgeți. Ăsta, vars. Deci mai e nevoie. Și... A, da. Dați unde intru părul. Dispenser. Așa vă. Și după de piatră sau de ce vreți să faceți. Bun. Și puneți. Pac.
Și va trebui, așa o să păcăliți prietenii. Puteți să-i păcăliți să puneți diamante pe creativ și lor să le spuneți să se ducă pe survival. Să ia diamantele, dar de fapt va fi o păcăleală. Bun. Așa. Și punem aici. Pac. Și aici. Pac. A, da. Pânze de pe nu vă trebuie. Puneți pac, pac. Așa. Și după puneți aici diamante sau orice vreți. Diamante, emeralde. Ce mai e? Aur, bun. Și apoi le puneți aici. Pac. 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 Și o să-i păcăliți să vină. Nu, asta trebuia să vină aici. Și punem. Și aici o să puneți un dispersă. Aș vrea să văd dacă merge să pun pe el de asta. Dar pe el nu merge. Eu să încerc ceva pac. Și pac. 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 Așa, bun. Pac. Și stricați după piața. Stați. Gata, am găsit soluția. Puneți aici o vază și puneți peste tot drupăre. Pe aici. Pac, pac. Pac, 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 pac. Mai puneți aici diamond. Nu. Puneți aici orice vreți voi. Redstone. Așa, bun. Și puneți pentru fiecare. Uitați, puneți aici să-l activeze. Ești aici? Nu. Tac. Bun. Și după aia, apa, puneți aici. Stați să vă scutesc. În sfârșit am făcut capara. Uitați, ar trebui să vă arăt ce am făcut. Ar trebui să puneți obsidian ca să nu poate să spargă. De-astea ca să activeze. Puneți piatră, puneți de desubt, așa. Ca să puneți restul rapid. Puneți aici drupărele, așa. Și tot așa. Aici cum v-am spus, spune. Astea, acum să vă mai arăt ceva. Și aici, astupați. Aici, uitați. Faceți cu rama jos ca să puteți pune aici. Și apoi vă duceți și prelungiți și activează toate alea. Le vede, dar va fi prea târziu. Haideți să vă arăt cum va funcționa.
Pac. Puneți în fiecare câte vreți. Pun și eu așa câteva fiecare. Bun. Și am să vă zic, am pus am încercat ăla cu Herobrine pentru că am văzut pe net, dar eu tot pun titlul acela, cum să-l găsești pe Herobrine, deoarece, pentru că pe Minecraft, pe calculator, că eu v-am zis că filmez după tabletă, o să puteți să-l găsiți. Dacă căutați așa. Bun, și acum haideți să vă arăt cum funcționează capcana. Pac, pac. Haide. Bun. Easy să vezi capcan. Și zici, o vedă, dar zici. Pardon. Wow, diamond, dă toate. Și se duce. Fugim că vede capcană, dar e prea târziu că nu omoară. Vedeți? Stați și vă omoară toate capcanele. Sper că vă place. Eu am muncit aproape tot episodul la această capcană. Uitați câte săgeți. Să iau. Într-un final a reușit pentru că veți rămâne fără săgeți, dar este o capcană bună. Eu vă zic, nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut. Da, am uitat că sunt creativ. Dacă v-a plăcut, dați like, dacă nu, dislike și uitați cum să faceți o fermă de, nu știu să fac prea bine, dar măcar știu. Puneți aici geamuri, după aia puneți dispensere, după aia puneți jos chesturi și aici puneți, împărțiți în jumate, numere impare și puneți la jumate geamuri sau ce vreți voi. Și puneți într-o parte lavă, într-o parte apă și puneți aici geamuri. Uitați obsidian, așa strâng, vedeți? Puneți obsidian așa și după aia puneți aici ca să nu treacă, cum se cheamă? Ca să nu treacă apa și vă duceți, spargeți, dar din păcate se va duce apa acolo și se va termina. Dar măcar strângeți puțin. Îmi pare rău să auziți. Și acum Steve numării. Mă duc în groapa lui Herobrine. Asta a fost și pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like. Dacă v-a plăcut, dislike. Ea a fost Octavian. Nu. Vă rog să mă scuzați. Ea a fost Octavian, fermierul, și vă spun la revedere. Nu. Vă spun la revedere. Murit în lava lui Herobrine. Pa!